Dar știi de ce am ajuns la sistemul mixt? 2017. Dar știi de ce am ajuns la sistemul mixt? Așa? Că în țara respectivă, înainte de... Erați sub acoperire iară, că l-a pasat în partid. Iar încep. Păi În erați sub țara acoperire că respectivă l-a cineva pasat în trebuie partid. să ocupe piața din forțele pro-rus. Și noi ca să nu le ocupăm am ajuns Pe acolo. oameni nu interesează trecutul. Vreau să Sunt întreb, Sunt capcane. nu a adus nici o plus valoare. Nu mă bâlbă el. Domnule Cosoban, domnule Chirtoac, Sunt domnule Fece, o capcane. secundă. Oamenii vor viitor, nu trecut. Ei nu vor viitor, ei vor... Păi înseamnă că n-au capacitate să construiască viitorul dacă ne bagă în trecut. Ei vor CSI, vor... Atâta timp cât în discurs, atâta timp cât în platouri de televiziune, la emisiuni, se va Îți dau încerca. una în bota, nu știu. Poftim, Eu am la patra, frate. Foarte bine Domnule că... Cosoban. Nu mă faci lebătătură, înțelegi? Domnule Cosoban, Nu mă fă lebătătură. Nu dacule ce ești. vă rog frumos, care schimbăm patru.